Bună, dragi prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod de pe canalul meu YouTube. Astăzi o să ne jucăm puțin CS Leanis, CS Goleanis. Cred că băgăm un wingam, așa. Eu băgăm pe harta new, că am văzut că sunt două hărți noi. Așa că haideți să le încercăm. Habar n-am cum sunt hărțile, s-ar putea să pierd asta pentru că n-am jucat jocul ăsta de o grămadă de timp, băieți. După cum vedeți, avem aici niște căsulețe, căsuțe, cum ar vrea să le numiți. Deschidem una la... Habar n-am cum să deschidem pe titlul ăsta. Când vreți, băieți. Băgăm și noi așa pensia lui tataie 2 oraș și ne-am făcut, zic eu. Însă, după cum vedeți pe rolul nostru, mai interesează un skin la ce ăsta, Dual Beretas. Nu știu unde pot să iau un skin la Beretas. Câte film asta? Dacă e 20 de cenți, îl cumpăr. Instant. De ce nu funcționează? Să poate știe? 3... Mama, rup. Bă, ăsta era un skin super fain pe Dual Beretas. Dar presupun că nu. De ce nu-mi găsește match pe hărțile astea? Mă rog. Avem skin-uri, n-am skin pe Dual Beretas, pe ăsta puteam să-mi iau un skin mai mișto, dar nu înțeleg de ce n-am un skin mai mișto pe căcatul ăsta. 5-7, tot așa un skin mai fain, ăsta, un căcat. Augia, puteam, le-am pe ăsta, le-am pe ăsta, care nu cred că e Star Trek. Ăsta e Star Trek și am 112 kg pe el. Pe Memento. Hai, băieți, sunteți gata să pierdem tot meciul? Habar n-am. Ce hartă, cum se mai mănâncă jocul ăsta, băieți? Am văzut că s-a tablet. Bam! Am zis să intrăm. Cred că nici măcar nu sunt player pentru harta respectivă, dacă mă întrebați pe mine. Nu sunt player. Noi intrăm să ne jucăm la cât dracu fiora, că e și seară, nu mai înțeleg nimic. Mi-e somn, vreau să mă culc. Hai să băgăm un episod așa la Caterinca, mă, că ce strică. Pe sincer am două skin-uri faine, doar că îmi place mai mult duality-ul ăsta. Ce să văd că nu e ce trebuie skin-ul ăsta. Eu zic e ok, față, nu știu față de asta. Sau, bă, ăsta are, nu știu, sunt cam la egalitate. Un skin care mi-a plăcut mie, ăsta era Black Nilu. Ia, pavioane, pe d-astea. Eu sunt singurul care dă accept. Eu nu înțeleg câți oameni sunt online la ora asta, că facem episod de o oră, bă, băiatul. Deci dacă nu merge acum să dau, că ne-a băgat în sfârșit. V-am plictisit deja, cred că ați ieșit de pe videoclip. Haideți, mă, tătărății. Ce harta asta, assembly. Habar, deci o să-mi iau bătaie curată. Ca să înțelegeți. O să-mi iau bătaie curată pe harta asta. Habar n-am cum se mănâncă harta asta. Poate am un coechipier. Hello! What's up? Did you play this map before? Or it's your first time? Sometimes. Okay. For me it's my first time, so... Bă, dacă îi batem pe ăștia în ciocalană, uite-i pe cine să spănează băieții. Haide. Ăla joacă unul, sau? Joacă unul singur, ești nebun? Asta le plecăm în bază, ok. Iar suntem aici, avem onoarea să jucăm cu domnul MES 4EK, EK, chestii, trestii. Ok, așa că să ne luăm de început. Bă, joc super bine cu durabilitățurile. Hai să jucăm. Hai, mă, băieți. Sunteți gata? Sunteți gata să dăm și mie un mecanism la mișto care... Păi, nu știu mapa, coaie. Bă, nu știu mapa. Mă, cu jocul ăsta nu știu să-mi bag pula. Și nu, poate... Stai că mă mânca la nas! Down. Mă mâncam la nas. Eu nu mă uitam acolo, eu mă frecam la nas. Care ăsta, ești nebun? Are! Câte ore are ăsta? Câte ore are ăsta oare? Mamă, ești nebun. Dacă faci asta, dacă e care asta, te pup. Câte ore are pe CS? Băiatul acesta frumos e din Ucraina, băiatul ăsta. Nu pot să văd câte ore are. Eu nu vreau să mă uit la asta. Nu vreau să văd câte ore are în CSGO. Nu pot să mă uit? Așa. Nu mi-arată, nu știu cum mă uit câte ore are în CS. Aia e, băieți, ce se mai întâmplă? Bă,
Bă, ăsta nu mai are gloanțe în pistol, e retard. Hai. No problem, friend. Hai că am început bine meciul, să-mi bat piciorul. Mi-a întrebat, uite că mai trebuie să fac rank up. Bă, habar n-am să juc, nu știu. Bă, adevăr că am tras și ca un căcat, n-am mai jucat jocul ăsta de grămadă timp. Am tras și ca un căcat. Dar... pe partea dreaptă ăștia, ce... Mă, ce flashback. Mă, ce căpșec ăsta. Mamă, să-mi bat pula. Bă, cum... Cât ori am ăștia în joc? Bă, ne-au spart. Asta e meciul, let's go. Hai să jucăm CSGO, let's play CSGO. Habar n-am unde se dă o bombă. Nu știu nimic pe harta asta, sunt Cheleanis. Sunt Cheleanis, nu știu să joc nimic pe harta asta. Sunt Cheleanis, efectiv, nu știu să joc paletă. Dă-l la un cap așa. Mulțane! Ia mai dă-mă acum, mă, la ciocan să mai dai. Bine, am câștigat. Alea, mă, trebuie să fac. Trebuia să-i fura caul ăla, mă, păi ce facem? Uoleu, ce mi-am luat aici? Hai, mă. O nu știu pe dreapta pe aici, ca băieții răi, ca ăsta, sau o luăm pe aici, prin centru, habar n-am pe unde merg. Hai, că o luăm pe aici, prin centru. De ce iau pe aici? Bă, nu-mi place locația asta, nu-mi pot să merg pe aici. Iată-l pe ăsta în pula mea. Coaie ce camper în pula mea. In front of you, there. Bă, ca camperul mă ăsta să-mi bat pula în el. Hai că ai bomba. Maybe FK de last one. Hai băiatul! Asta merge cu cuțitul în mână. Bă, ăsta e... Yeah, oh, nice. Bine, mă, băiatul, ne cară așa puțin, mă, ne cam cară băiatul ăsta, mă. Hai, mă, let's go. Joc cu arma mea de suflet. Le amigos, le chumpalaos. Nu știu cum se zice arma în spaniolă, dar le... Sare țiganul ăsta de aici, să-mi bat pula în el. Ioi. Deci un palaos. Bine, mă. Bine, mă, băiatul meu. Bă, vezi că e mișto harta. Dacă o înțelegi așa puțin, vezi că... A, bine, acolo am tras. Eu îl văzusem pe ăla până am pus o ținta pe el. Cred că dacă mă vedeam, mai trage de 5 ori. Vreau să iau pe sus, prin stânga, că mi se pare interesant. Gen, să o iei pe aici. Trebuie să vezi doar din dreapta aici. Doar XM. E retard omul ăla. Dracu de camper, că ăsta campează. Mamă, bă! Eu nu văzut pe ăla, mă uitam în altă parte, am crezut că e în partea aia pe undeva și mă uitam să trag în partea aia, l-am văzut pe ăla, am tras instant. Bine, mă, băiatul meu. Aia zic, mă. Cred că vine unul în dreapta, că dă bait și ăla cu bomba se duce în stânga și vrea să planteze, țiganul. Țigănușul meu frumos. Ai, să-mi bag pula. Da, ce joacă ăsta nostru? O fi ăsta iar. Oh my god, in the left side. It's 56 HP left. Right. Nice. Mă uit la... Bă, ăla s-a camuflat, ăla stătea în față, era camuflat cu avionul. Cu ce naiba era acolo camuflat el? Bine, bă, băiatul meu.
Hai că acum dacă avem, ne luăm un audio de ăsta la mișto, așa, să facem show, de mă înțelegi? Să facem un show de la cu audio, cu de-alea ca pe vremuri, ca pe una alta, ca pe un chichita michita. Poate îl văd pe unul să vezi ce loc, să vezi ce căpațanii îi dau în cap. Ia vină mă, ești mecher mă? Vină mă încoa mă. Mă, ce loc insane. Mă, asta cred că e loc insane să te... Ce capul în gură am dat. Bine mă, aia vreau să văd mă. Nu mă cară și pe mine, nu mă cară mă cu echiperul mă. Joc eu mă, eu sunt best out of the best. S-ar putea la terorist să fie mai nasoală treaba. Sau merge și aici treburile și cred că iau o tecuță de asta, legerea mis. Dăm un flash, mergem pe stânga, să plantăm, să nu mergem. Bă, poți să plantezi într-o singură parte, bine. Acum asta vine în partea. Dăm așa un flash. Dăm așa un flash, ăla e orbit. Bă, băga mea și... Bă, mă pun pe crouch, nu înțeleg de ce mă pun pe crouch. One low. Hai mă, ne cară ăsta. Navi! Face parte din echipa Navi ăsta. Vezi că le cam joacă băiatul nostru, Navi. Bă, wow! Nice, man, nice. Bă, ești nebun, le joacă bine, le joacă. Holy shit, ce le joacă al nostru. Cred că îi dau... Îl iau ca antrenor pe post de episodul viitor, să-mi va piciorul dacă nu mă mint. Hai că nu știu prin stânga sau... Că nu prin stânga ne-au ambii magă, de ce nu pot sub aici? Mă, știu. Ok, ești la flash singur. Mai iau și un flash. Aoleo! Că merge smoke. E că pe scara asta. Oh fuck, upstairs very low. One up very low, up, very low. Mamă, ce l-am pupă la înciocat. Mamă, fuck, sorry. Bă, a căzut! Și că very low i-am dat 29. Nu pot să joc cu Macu, n-am cum să joc cu Macu, să fiu retard să joc cu Macu. N-am cum să joc cu Macu, efectiv. Joc cu Macu, i-am tras pe lângă 50% din gloanțele mele. Cred că... Hai pe stânga, prietenul meu, că dau așa un flash line, da? Nu mai abile nimeni nimic, tu stai cu seringa aia. Hit. Ok. Hai că pot să bine. Că nu pot să... Da, că e. Am văzut pe ăla aici. What? Tu șocanul, mătii. Bă, dacă e asta aici am și mi-o în scare, mă pula în el. La în spate. You can plant here. Ok. I can't plant here. Aici. Oh, here. Aici putem să plantez în partea aia. Bă, vezi că rupem. Bă, băieți, nu știu dacă mai dăm încă un match. Sincer vă zic, nu știu dacă mai dăm încă un match. Vă zic sincer aici, cu toată sinceritatea. Îi aruncăm la un flash în bărnău. Nu mai știe de viața lui. Nice. O să-i dăm un nice așa de control. Ăla are AVP, tu îți dai seama? Oh, shit, sorry. Nice, man. Bine, mă, ne-a cărat cu echipierul sau am jucat și noi așa o leac. Jucat și noi așa frumos. Bine, mă, nu știu, vreau cum să-i dau la ăsta, să mai joc cu el sau nu mai jucăm cu el că... Hai cu rank up. Bine, mă, rank 40. Global General, acum suntem pe global, pe una alta, este, mă. Hai și noi în exit-ul meu menu, nu? Ce-a întâmplat, ce-am făcut? Weekly. Bă, aș lua tot descărcaturi. Oh, mai așa la mișto să mai avem. Gold Nova 2! Bine, mă! Gold Nova 2, băieți! Gold Nova 2.
Ce mai zici? Ce mai zici, mă, mia? Și ai venit și căcatul ăsta de skin. Ce-am zis? Ce-am zis, mă, stai puțin că sunt turbat. Deci putem așa, pentru episod, pentru că am ajuns la global rank 40, putem să luăm un service putem să luăm un service nebăl pentru anul 2024. Hai, băieți! Sunteți gata? Asta e service nebăl, da? Haide. 3, ca la Levinon, 3, 2, 1. Gata. Și acum suntem nubani, suntem flatani. Da, avem două, bă. Și am făcut un an 2022 Service Medal și 2024. Bă, sunt insane de greu de făcut astea. Bă, n-aș mai juca sincer. Uitați-mă cum strălucește, doar pentru voi. Bine, mă, bine. Date of issue. Bă, ce mai vreți, mă, de la mine? Am Gold Nova 2, am 2024 Service Medal. Ce mai vreți, mă, de la mine, mă? Sunt pe plus, suntem topanes. Deci cred că dacă mai joc la Wingman aici, Wingman, ha, așa că m-am prins. Nu sunt așa de... Dacă mai jucăm la Wingman aici, ne scade din rank și am făcut Gold Nova 2. Ăsta o să rămâne istoric, în istoria pământului. Ce să vezi, băieți? Avem schimb pe arma asta? De când avem schimb pe arma asta? Nu știu. Asta o să fie un episod scurt pentru că am vrut să vă introduc update-ul. Am jucat harta Assembly, care pare o hartă destul de interesantă. Nu pare super grea, adică chiar poate să mai jucăm pe ea, am învățat-o cât de cât. O să jucăm episodul viitor dacă vreți voi să jucăm harta Memento, care pare insane. Dar în episodul de astăzi am făcut Service Medal, am făcut Gold Nova 2 cu 137 de win-uri, 600 de ore sau 700 de ore. Cât am în jocul ăsta? 700 de ore? 653 de ore. Sincer, ce mai vreți de la mine? Sper să nu expire asta, să mai rămâne aici doar așa la mișto. Așa că ne vedem data viitoare, sper să aveți o seară minută și ne vedem la următorul episod. Pa, pa!